Salutare, prieteni! Suntem astăzi într-o zi de august, sfârșit. Într-o zi frumoasă și într-o zi care am avut și puțină ploiță. Dar nu ne încurcă chestia asta. Noi am hotărât să mergem într-o vacanță de 3 zile la pescuit la Nistru. Că bătrânii spun, după ploiță este activitate mare la pescuit, băieți. Și astăzi o să facem pescuitul împreună cu cel mai bun prieten al meu, asta e Mihăiță, asta e băiatul meu. Și cu alți prieteni care au plecat înainte și ne așteaptă pe drum înainte. O să facem un pescuit la carp în echipă. Și eu sper ca să fie, băieți, ceva extraordinar de frumos și interesant. Pentru că când este un pescuit în echipă, a să meargă ca o întrecere, prieteni. O să fie foarte, foarte fain, o să fie. Și vouă nu vă rămâne decât să vă abonați, să puneți un like și să fiți cu ochii pe noi. Dar noi o să vă arătăm cele mai frumoase și interesante lucruri care o să le întâlnim astăzi, mâine și poi mâine. Deci, prieteni, mie îmi rămâne să-mi doresc succes, dar vouă o vizionare plăcută. Și mergem înainte la pescuit. Prieteni, într-așa mod ne pregătim pentru carp. Ia uitați-vă cum fierbe porumbul. Ia uitați-vă, prieteni, aici cu și mâncare domnul Sergiu vrea să hrănească peștele. Prieteni, am hotărât să dăm puțină mâncare. Iată, băieți, uitați-vă, aici și lagărul nostru. Ne odihnim, e bine, e frumos, natura e superbă. Dar așteptăm să vedem procesul în continuare. Ia uitați-vă și locșor avem aici. Frumos de tot. Așteptăm trăsătură, băieți. Iată, băieți, uitați-vă. Astea sunt lansetele lui Sergiu. Un băiet echipat foarte bine. Băieți, poftim. A venit timpul să facem și un deliciu. Sergiu a hotărât să ne facă o crevetă. Iată așa, boierească să fie. O plecat la deal, da? Ne lăsați duc în... Красота, băieți, frumos.
Як айся, да. E хорош. Айся й хорошенький, да. Карпуша. Vai frumos. La ce-ai luat-o? Nu, cârligul și are. În cârlig n-are nimic. Tot popșotul. Băieți, început o leac de activitate mai interesantă. De Doamne să fie așa în continuare. Eu n-am comandat. Băieți, aveam și o ploieță, un spițe. Da, pe bucătari nu e încurc chestia asta. Ia uitați ce se întâmplă aici. Hai, du-te. Vai de capul nostru, băieți, am aflat și... Așa, băieți, nu arată o ripță. Da? După puțină ploiță a făcut și vremea bună și chiar am avut și o trăsătură și am scos un carp frumos. Și deci iată montura care la ce s-a prins carpul și îi facem o lansare. Facem o lansare după jumate acolo. Am făcut vă arăt. Și putem să vină. Bun prieten, frumos. Așteptăm, băieți, trăsătura. Mustăciosul, da? Frumos. De la noi luat cater. De la noi luat cater. De la pătrani care se ocupă cu... La Cornel pușca. Nu e plasă în plastic. La fibră. De 3 mm. Cel mai bun mecanism, nu cel mai scump. Ia uitați-vă, brătanii, ce fac aici. Mă ține clește la mine și e roșii. Cine vine? Cine vine și poate? Cine vine? Eu pun șlepul meu, amul de tigrove, are de travale. Pe voi. Ține pământ. Duplet. Cine vine cu ciopat? Serioza? Nu sta. Adu-i pe afară, măi. Adu-i pe afară. Băieți, ceva frumos. Este loc de activitate. O, frumos. Închide, lasă. Serioza, dă ciorpat ca scoate-o singur. Frumos, băieți, felicitări. Ai, frumos, frumos. Băieți, iată și la brătișcă a venit ceva frumos. Ia uitați-vă ce frumos asta de pește. Da, e frumos, văd 3. Da. Da? Super. Frumos. I-am arătat montura unde-i? Eu mâine m-am mărit. Așa. Iată, băieți, uitați-vă. Avem 2 porumbi și un căpăcel de pop-up. Dipuit cu usturoi este. Da. Așa. Frumos. Poftim. Așa. Nu, văd 3 3 Minunat. Frumos. Frumos. Asta datorită lui domnul Sergiu. Ia uitați-vă. Nu m-am lansat-o. O, ia uitați-vă acolo, ce frumos ați. Hai, bun.
Speedmaster. Iată, prieteni, din nou avem o trăsătură. Ca să mă înțelegeți corect, în fața mea s-a avut cei mai serioși pescari din Chișinău. Ia uitați ce o să facă ea așa. Așteptăm un trofeu la mal. Nu, te bări în apă când el e lângă mal de aici. Dar el vine pe spate, sub groftul. Nu te grăbi, nu te grăbi, nu te grăbi. Uite că ai o rădășină acolo, o creangă la ciorpac. Frumos. Felicitări! Felicitări, băieți! Nu degeaba v-am lăudat nici cei mai buni pescari. Să avem și niște oaspeți la noi, oaspeței. Niște prieteni care au venit cu, într-adevăr au venit cu noroc la noi. Uitați-vă campionul. Băieți, lușește ca aurul. Lușește ca aurul, uitați. Frumos. Bravo, domnul! Frumusețe rară, da. Bună dimineața, colegi, prieteni. Avem o nouă trăsătură de azi dimineașoară. Ieri am avut o zi cu succes, cu adrenalină maximă. Domnul Sergiu, astăzi și tehnică vreți să faceți? Vreți o leacă să schimbați ori? Da, punem la sub scara. Prima punem două macușe, la macuc, trei le punem montură clasică sub malul cealaltă. Așa, vrei o leacă să schimb tehnica azi? Da, azi vrem să ne mărim și puțin să ne odihnim. Puțin să ne odihnim, că ieri am avut o zi foarte puternică. Am dormit foarte strâns. Bună dimineața! Bună dimineața, bratan. Numai ce am avut o Felicitări, trăsătură. felicitări, am văzut. Mulțumim! Iată, vă arătăm și captura. Iată, mai venit un căpuștean, un frumos. Iată așa, băieți. Ne-a bucurat cărpușorul de dimineașoară. Și ia uitați-vă și zi frumoasă avem azi. Ia uitați-vă și frumos azi. Hai de capul meu. Vedem, băieți, și zi ne așteaptă azi. Că ieri a fost foarte interesant. Băieți, iată, uitați-vă. Iar și din nou hrănim locușorul. Ce hrana mult înseamnă pentru pește. Foarte mult înseamnă. Așa. E necesar de schimbat o leacă momeala mai prospicel și mai bunișor. O să folosim așa, băieți, că lipsit la gamacața. Numărul 6. Iată, prieteni, felul următor să fie. Iată, uitați-vă. Iată. În felul următor să fie montura. Prospișoară, bunișoară, pregătită pentru lansare. Așa.
Este trăsătură. Trăsătură. Domnul Igor scoate. Vine și minciogul. Hai frață, eu am încredere în voi. Să-ți vii ceva mai serios. Frață, eu am încredere în voi. Toți începeți la voi. Așa. Cădic lucrează, o dat de șoclidă. Văd ăla și vine. Am acuc. Am acuc. Da, dar tu ai luat minciogul scurt, l-ai luat, așa? Să-i luam așa care o chicat când m-ați strigat. Все, благодарю, băieții. Și sănătos, domnul. Sănătate. Am zis, la voi tot se începe. Băi, scoate-o din gura asta cârligul. Înghețat? Îngheță bine. Nu mai scăpa eu. Dar să vedem, nu știu, s-a nenat, chiar interesant știi. Pop-up. Pop-up cel frumos, da? Pop-up curat, da, aici? Da, cred că da. Mai mult ca precis. Nu, așa, o. 3 kg, ușor. E frumos. 3 kg ușor, așa? Da, ești. Băieți, iată, ne-a bucurat cărpușorul și-a venit la mal, au venit doi unul după altul. O frumusață mare, băieți, ia uitați-vă. Avem și asta activitate. Ieri o măs mai mic, astăzi merg mai purceluși, mai frumușei. Dă-mi, Doamne, și nie unul, că am 6 copilași acasă. E că ți-o da? Să ne dăm o leacă de plăcere. Așa. Frumos. Super. Așa, băieți. Ne ocupăm cu plășințările. Un brânzășoară de casă, frumos. De vaș. Nu pune mult brânză, nu și e rău. Plășințica să fac treabă. Iată, băieți, plășințica e gata, ne așteaptă să ne apropiem de dânsa să o ciugulim. Ca prietenii am terminat. Termină și-au de făcut și să mâncăm o plășințică. Tak, băieți, executăm o lansare. Așa, cam după jumătate de mijloc. Cam acolo și-am gândit. Măcar și cam avem o zonă cu agățături multe și... Așa. Așa, e bun. Ce prieteni, iată, uitați-vă, am încercat să-i punem
3 porumbi fierți și 3 porumbi fermentați. Deci am făcut exact la fel 2 monturi, doar că unul e cu fiert, porumbul fiert, dar altul motor e cu porumbul fermentat. Și am hotărât să-i punem într-un dip, fiindcă am văzut că colegii au ceva succes la dip de usturoi. Deci iată avem aici pus porumb fiert și acum punem fermentat puțin. Și îi punem aici înăuntru la dip, să absorbă puțin miros de usturoi. Așa. Și prieteni, o să vedem ce succes o să avem la așa ceva. Fiindcă am încercat pop-up-ul astăzi, e mai pasiv, nu vreau să încerci la pop-up. Și iată așa, băieți, un dip de usturoi. Eu sper că el să ne aducă un nou succes. Așa. Îl lăsăm puțin, eu știu cât acolo, câteva minute. Prieteni, uitați-vă că ne-a venit și un caras. Un caras exemplu. Uitați-vă și frumos. Ia uitați-vă. E extraordinar de frumos. Ia uitați-vă și carasul. Super. Super carasic. Frumosule, băi frumosule. Bravo. Uitați-vă și caras. Minune, nu altceva. Așa, bravo. Noi ne bucurăm și de caras, dar oricum așteptăm să fie ăs cu musteți mari. Băieți, iată, uitați-vă și rezultatul de la dip. Monturile care le-am prezentat, care au fost puse în dip. Ia uitați-vă și crăpuștean frumos a venit aici. Ia uitați-vă și frumușel. Ai frumosele, ia uitați-vă și frumusați. Așa. Frumos băiatul. Da? Minunat. Deci băieți, dipul meu a avut succes. Efectul a fost. Să avem o trăsătură. Și deja el este lângă noi. Așa. Oba! Hai băleț de lansarele! Așa. Este băieț. Așa. Nu, e frumos. Iată așa un crăpuștean, băieț. Nu a ieșit. Ia vin și-l scoate deodată de aici în cârlig. Iată așa, băieț. Un crăpuștean a venit la porumb. Lista roșu pui, da? 3 clori. Așa. Ia uitați-vă, băieți, ce frumos. Minunat. Și băieți, ca de obicei, cum fără zămușoară. E că aici se zdrobește o zamă. Ce puternic. O zamă ce puternică, da. Să mâncăm câte o zămușoară și pe urmă activitate mai departe. Iată, băieți, aici un borșor de casă. Ce fel de zamă fără borș de casă. Ia. Ia musul încetine. Băieți, ia uitați-vă și frumusață. N-am avut parte nici de o zi fără ploaie, băieți. Ia că asta a fost un pescuit serios, da? Așa frumos. Asta e natură. Da, da, da. Da, umbrela e treabă.
Rezultatul iese, vei? Băieți, frumusați. Și de trăsături am avut partea cred și mâine, cred că așa e? Stabilești, să răcoriești. Băieți, mai avem o trăsătură. Iată, mășăinicii s-au apucat de lucru iară. Așa. Avem ceva frumos aici, văd că după cum se vede treaba. Așa. E nervos, stai. E nervos. Trebuie să te mărântești, nervos, stai. Nu, că e frumușel, e bun. Eu fi nervos. Nu te duc lansetă la urechi. S-a dus lângă mală aici. Ah, l-am ratat, băieți. Nu, Să vină tata. Băieți, cartofi căpâie. Așa să fie. Cum zici, domnul Sergiu, cu bericicără așa să margă? Complet nemurată. Cum pe aia, hai de capul nostru și noastră. Bun. Mă gândesc că Băieți, iată așa în felul următor. Ne pregătim să ciugulim o leacă înainte de culcare. Un pepinaș murat cu 50 de grame de călăraș și o cartoșcă pregătită de domnul Sergiu. Și iată cu toți prietenii. Așa. Și evident și eu sunt în spatele camerei. Așa. Băieți, noi vă dorim poftă bună și poftim la masă cu noi. Ia uitați ce se întâmplă aici. Vai de capul nostru. Băieți, bună dimineața. Iată, în sfârșit avem și o zi cu soare. Un răsărit de soare extraordinar de frumos, băieți. Iată așa. Numele l-am sat și așteptăm să vedem în continuare ce o să fie. Prietene, Căcuș Sergiu a să ne demonstreze cum după ce a scos o captură a înnoit montura. De ce Căcușel o să ne prezinte cum uitați echipamentul lui Sergiu. Un băiat profesional în gospodărie. Și iată și montura care o pregătește să o lanseze Cuș. cea mai efectivă montură De ce? pentru nistru, pentru apă curgătoare. Uite cu leac mai sus. Așa. Este Ai pus la un, macuc, cu un cârlig. ai pus un macuc și un cârlig cu 2 porumbi, da? Trei. 3 porumbi. 3 porumbi, ei depuit o lecuță, da? Da, am depuit un suc din porumb dulce. Așa. Forfa cu 15 cm, cam încercăm 15, 17, 13. Da. Mie nu-mi rămâne decât să doresc fir întins. Mersi mult. Da. Și iată din cauza că pescuim într-un loc mai dificil cu un copac foarte masiv în apă, încercăm să ducem cu bărcuța. Așa. Hai, Doamne ajută cu bojuca. Niște mâncărică. Niște mâncărică, numai decât tot porumb fiert, da? Da, porumb și mazăre. Porumb și mazăre, așa. Fiert mereu folosiți nade proaspete. Azi ai fiertul, azi hrănești. Deci, iată, uitați-vă unde transportăm montura. Aici e casa lui și de azi înainte să fie și casa noastră. Așa. Așa, am eliberat montura.
Și aranjăm la seta, mulineta. Și așteptăm tusătura. Băieți, avem o trăsătură. Vania, cineva agitați-l? Așa. Să o pune o leacă, da? E micuț, dar rău. Nu, da. Mic, dar jucăuș. Oa. Bă, dar uite ce frumos ați face el. Srăi la mine. Nu, da. Nu vreau să dau. Frumos, băieți, felicitări. Chiar a fost un drill interesant. Verde, îmi pare. Asta e de la mala. Care sub mala ce trebuie să mai Nu este. Nu este? Este, da? Băieți, 5 minute, unul după altul. Dar nici 5, cred că o minută. Dacă și te-am spus, sub copac. Da, Din aruncătură. Mă, nu vrei să ridici. frumos, băieți. Încet, Vania, nu te grăbi. E, Nu-i de acolo, e cărmușca. Cărmușcă? Bicicletă de-a cuiva, o și frumos. așa. Sergiu o scos 2, unul după altul, la o minută. Foarte frumos. Felicitări și fir întins în continuare. Deci, prieteni, ca cu și noi vă demonstrăm campionul. Așa. Așa. Ăsta este campionul nostru, care a scos un duplet. Frumos. Ia uitați-vă și cărcușor. Foarte frumos. Minunat. E unul într-o mână și unul într-o mână. Na, spate. N-ai să poți. Ia nu și-ar, credeți. O. Doi campioni pe azi. Da. Ei sunt mai mulți, dar cu diferite kilograme. Eu la cantitate, Așa, frumos, băieți. nu, eu sunt la calitate. Nu, băieți, ne odihnim frumos, jos pălăria. Ia uitați-vă și crăpușteani. Frumos, Ia uitați-vă și crăpușteani. Frumos de tot. Așa. Extraordinar, băieți. Așa. Așa. Prietenii ta să vă arăte Sergiu cu un forfac, cum spune el, la campionilor. Salut, băieți, salut. colegi. Vă apropii puțin mai aproape ca să observe. Asta se numește forfacul campionilor. Forfacul este, cum se spune, construit, legat din fluorocarbon de 0,35. Părul este cu fir moale, în fir textil. Lungimea are 23 de centimetri. Este un forfac rigid, nu se încălcește în aruncături, nu este nevoie de sticuri și este foarte tare înțepător, ce reduce rateurile. Așa. Deci iată în felul următor, băieți. Așa un forfac și cred că îl lansăm, îl ducem, da? Da. Să vedem ce o să ne arate el. Dar eu știu că el o să arate bine, fiindcă de când am venit din prima zi, a început să arate bine. Fir întinse. Da, fir întins și iată îl punem într-un dip.
Așa, aici avem un dip de la Sisimur. Sisimur, da? Așa. Iată așa un dip. Deci băieți, uitați-vă că la Sergiu tot e calculat, tot e frumos, tot e pus la locul lui. Iată așa un băiet puternic, un pescar pe măsură. Așa. Și noi îi dorim lui numai succes. Și firi întinse întotdeauna când mergi la pescuit. Băieți, o bucățică de peștișor. Iată stăvălește prin făiniță. Și se pune la tigaie. Cât mi-era de-aia. Așa. Și frumos se face aici. Așa. Deci ne-a rămas numai un porumb. Trebuie să-l înnoim. Obligatoriu. Iată, vedeți? A rămas un porumb doar. Acum și înnoim și facem lansarea. Deci, prieteni, uitați-vă. Am schimbat montura și am pus doi porumbi fierți, i-am pus în dip. Așa. Iată, uitați-vă cum arată ei, cu montura cu plumb pierdut și îi facem o lansare acum. Așa. Așa, băieți. O leacă lăsăm frâna. Așa, perfect. Așa. Și așteptăm trăsătura să vedem ce o să fie. Băieți în acțiune. Așa. Frumos, frumos. A, super. Așa. Foarte frumos. Iată, băieți, și rezultatul. Așa. Oba! Și din nou la porumb fiert. Și unul de silicon, văd că ai, da, Sergiu? Da, eu le combin. Ia-nă, o scoți? Dacă e nistru, băieți. E activ peștele. Și iarăși la forfacul campionului. Da, i-am dat să-l vedem mai din scurtul leacă. Deci iată așa arată, băieți, un forfac a unui campion. Fluorocarbon combinat cu fir textil la fluorocarbon. Aha. Și avem doi porumbi fierți, da? Da, doi porumbi fierți și unul de silicon. Și unul de silicon. 25-30 cm forfacul. Așa. Și iată, băieți, rezultatul. Băieți, aici și fripturica. Face. Ia mergi câteva cum vreau. Uite așa o nepurașă pe aici. Așa și cireșica de pe tortă. Așa.
o trăsătură avem. Așa. Cred că nu e tare mare, dar e voinic. Și bate. E bună ea o puma asta. Frumușă. Opa, opa, frumușă, frumușă. Perfect, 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 perfect. Bravo, băieți. Bravo, băieții. Noroc, cărmușcă, așa? Iată așa, băieți. Haideți să... Ia să vedem la ce o animat el. Da, și la greu nu știa mie, dar... Nu. Ia uite și nu-l vezi. Ia uite la mine aici și. Hai să-o rămas la tine de la altă pește. De la peștele tău. Stai, cum... S-a alinat bine așa, să nu scăpa. Nu scăpa cu una cu două. Iată, băieți. Avem unul de silicon. Motor clasic simplu. Iată, uitați. Deci parcă e pe lung părul, nu? Iată cum a fost un porumb. A fost un porumb și am ușa să ne Uite ce orientăm. frumos e, e galben, e curat. Da, e frumos, băieți. Și culoarea. Ia uitați, băieți, ce frumusață. Da? Frumos. Jos pălăria. Prieteni, în principiu s-a terminat partida de pescuit. Am ajuns în capătul partidei. Suntem plini de emoții, plini de adrenalină. Am avut 3 zile de pescuit la carp împreună cu prietenii, cu Sergiu, cu fratele meu ca de obicei și cu Anatol. Am avut o adrenalină maximă, am prins și mai capturi și mai mari, nu tare mari, și mai mici am prins, dar au fost 3 zile jos pălăria. Dacă băieții au ceva să spună, dacă nu, eu vă doresc sănătate și ne vedem data viitoare la pescuit. Da. Eu tot mă bucur cu Sergiu, cu domnul Anatol, cu fratele Igor, că am avut o partidă de succes, am avut și capturi, am avut trăsături frumoase, am avut și ratări, am făcut cu băieții și o plășențică și o zămușoară. Atmosfera a fost pe nota 10. Mulțumim la băieți pentru că ne-au susținut și ne-au ajutat când a trebuit. Ne vedem pe curând. Și dăm cuvântul lui Sergiu. Da, Sergiu, care a învățat multe de la dânsul, right? Da, e un băiat cu experiență Întotdeauna învățăm. bună. Ce pot să spun? Mi-a plăcut și mie, cu prietenii ce am petrecut acestea 3 zile pe malul bătrânului Nistru. Îi spunem mulțumesc lui și cred că ne revedem. Numai decât. Anul acesta numai decât încă o dată. Eu băieți, pe curând. Succes! Am lăsat locurile curate ca de obicei, fiindcă ca să le găsim curate trebuie să le lăsăm curate, numai decât. Și să fie și atmosfera mai curată și oamenii mai buni o să fie dacă să fie curat pe tot locul. Trebuie să păzăm natura numai decât, că asta ne-a mai rămas.